Bună! Sunt Roxy Cinela și astăzi vă invit să stați cu mine în bucătărie să facem împreună un sirop din cireșe. Am aici curățate, spălate, le-am ținut și în apă o oră ca să iasă viermii. Am cireșe. Am cules cireșul din curte, o parte le-am făcut dulceață, o parte vreau să fac sirop. Am aici 3 kg și jumătate de cireșe și 2 de zahăr. Vom mai pune la rețetă și puțină apă să fierbem cireșele să înceapă să-și lase un pic de suc. Hai să ne apucăm de treabă. Ce am pus cireșele pe foc. Acum vom pune, deci la 3 kg și jumătate cât am eu aici de cireșe, voi pune 300 de apă ca să înceapă să fiarbă. Și le lăsăm așa să fiarbă până încep ele să se desprindă de pe sâmbure. Nu are nimic, putem amesteca. Nu are nimic dacă le zdrobim, pentru că cel puțin eu așa fac. Vreau să scot un nectar, un suc care ține și peste iarnă și pe care, atunci când ne este poftă, îl diluăm cu puțină apă minerală, apă simplă, acum pe vară cu buri de gheață. Deci oricum eu voi opri și din pulpă. Deci lăsăm să fiarbă și ne revedem când sunt aproape fierte. Cireșele mele au început să fiarbă. Mai adunăm din spumă ca să iasă un sirop cât mai clar, cât se poate. Și din momentul ăsta eu am potrivit ceasul, 20 de minute le las să fiarbă. Sper, fiind și mai micuțe, ca în cele 20 de minute să fiarbă cât se le pot scoate sâmburii. Bine, trecut prin sită, cum am făcut dacă vă uitați pe canalul meu, și la corcodușe. Deci adunăm cât putem din spumă. Eu am dat și focul mare, o să-l mai reduc un pic ca să înceapă să fiarbă și acum 20 de minute le lăsăm în pace. După 20 de minute, cam asta e zeama care și-a lăsat-o cireașa, cireșica cire, facem așa. Cel puțin eu așa am făcut până acum și așa continui să fac, pentru că de fiecare dată când am făcut sirop de cireșe de vișine, mi-a ținut foarte bine și 2 ani, 3 ani și nu voi schimba rețeta. Le mai las 5 minute, sting focul și trecem mai departe cu rețeta. Am dat de pe foc cireșele care au fiert și acum voi face așa. Cratiță, oală, ceva curat de desubt și începem să storcim ca să iasă și puțină pulpă. Și vom face așa până terminăm totul de storcit. Dacă vreți să iasă mai subțire, mai limpede, puteți pur și simplu scurgeți fără să mai pasați și îl mai fierbeți. Vedeți în continuare de fapt ce voi mai face. Deci eu îl pasez pentru că vreau să fie un pic mai grosuț și revin cu noi detalii. Am terminat de stors cireșele. Am cântărit și lichidul care a rezultat. Deci eu am aici din 3 kg 500 de cireșe mi-a ieșit 1,5 litru cu tot cu apa adăugată. Acum peste lichidul ăsta
Voi pune aproape 1 kg de zahăr. Amestecăm și punem înapoi la fiert. Cam 20 de minute. Acum depinde, fiecare îl face cum vrea mușchiul lui de gros. Eu la ochi. Îl las la fiert 20 de minute și vă arăt ce iese. Între timp putem gusta, mai vrem, mai adăugăm zahăr, nu, lăsăm așa. După aproape 20 de minute mai adun din spumă, am tot adunat, dar nu v-am arătat. Cam așa arată. Eu îl mai las un pic, sting focul și pun în sticle. După cum auziți, cățelușul meu e super agitat. Deci adunăm din spumă, mai lăsăm câteva minuțele și putem pune în sticle. Deci am stins focul, am dat de pe foc, ca să stau eu și mai liniștită decât oricum stăteam. Că ține bine. Voi pune câteva picături de lămâie. Deci am avut o lămâie mică, am stors un pic din ea, n-am stors-o nici toată, nici bine. Amestecăm. Și i-am pregătit aici 5 sticle de bere, cele mai bune, pâlnie, nelipsită tavă și începem așa fierbinte să turnăm în sticle. Punem cât mai plin. Și imediat punem dopul și un pic cu capul în jos. Frige! Ah! Am fript. Păi de ce să fac eu ceva bun? Hai să încercăm să luăm cu mânușa. Ca să nu bolborosească ca prima, cum mi-a bolborosit mie la prima sticlă, ridicăm un pic de pâlnie să prindă aer. Și acum să turnăm și ultima sticluță. Ia să vedem ce reușim fără să dăm pe jos. Specific mie. Nu, da, nu m-aș simți bine dacă nu fac vreo boacănă. Deci ridicăm un pic de pâlnie. Și bineînțeles că nu vă folosește. Dă pe jos! Ce am zis eu? Șmecheră sunt! Ce înseamnă să chiaun? Nu nimic. Închidem repede și ștergem sticla, evident. Noroc cu tava, ca da pe tavă și nu pe jos. Am terminat de turnat siropelul. Bineînțeles, am și șters, că am dat pe jos. Mi-au ieșit 3 sticle de bere, de cât ori avea astea? Astea le am de ani de zile și țin la ele ca la ochii din cap. Și sucul de roșii, tot în astea le țin, în de-astea, așa. Și totuși aș vrea să văd cât au. Harș. Treaba lor cât au. Deci mi-au ieșit 3 sticle, plus un pic într-un pahar, nu știu cât se vede, pe care îl voi face acum, chiar dacă e fierbinte, să-l degustăm. Este foarte concentrat și atunci, bineînțeles că merge la greu apă minerală, de obicei. Eu am pus acum plată. Dacă este fierbinte, o să topească, eu nu pot fără gheață. Așa că aruncăm și niște gheață. Și să vedem ce am făcut. Fierbinte, cum ziceam, aproape fierbinte. Bun! Deci chiar bun. Chiar bun.
Sincer, nici eu nu mă așteptam să iasă așa bun, că la cum l-am făcut de m-am oprit de 10.000 de ori. Chiar iese ca cel de cumpărat, dacă ați luat vreodată, de la Laurul, parcă îi spune. Că eu așa am început să fac. Fiica mea vroia din ăsta și am cumpărat dintr-un supermarket o sticlă, parcă Laurul îi spune. Deci este o idee mai bună decât cel din magazin. Este cald încă. E călduț acum, că am pus și apă peste el, e deja călduț. Merge rece. Dar este foarte bun, este foarte concentrat. După mine mai merge apă în pahar, dar eu îl mai las să răcească și voi pune gheață și automat se mai diluează. Deci este extrem de concentrat. Vă recomand să-l încercați și să-mi spuneți cum vi se pare și cum v-a ieșit. Mersi că ați stat cu mine în bucătărie și astăzi și vă aștept la o nouă rețetă data viitoare. Roxy Cinela vă pupă!